Salutare verișori și verișoare și bine v-am găsit la un nou episod. Cum dracu am ajuns aici, mă, frate? Da, bun, deci suntem aici din nou pe drumul către Abrams, împreună cu Raul, aka Voce de Dracu. De la ultimul episod am mai făcut 2 tancuri, uite, și acum trec la tier 2. Mai am foarte puțin, cred că într-o luptă fac atâta experiența. Se schimbă aici puțin lucrurile, nu mai jucăm pe arcade cum jucam înainte, jucăm pe realistic. Eu sunt comandantul și tu ești soldatul. Da, așa, da. știi? Eu sunt președinte, bă, hai, dă-i. Așa. Cu ce tank te bagi? Eu un tank. Ok, o să văd, o să fie surpriză. BMW, bă. Ok. Unde ești? Gata, te-ai și spawnat, ok. Deci ia-te după mine. Mă iau un pic mai ușor, că tankul meu e mai lent de felul lui. Ce tank ai, bă? Cum ți-am zis să ții BMW? Bă, hai să mergem în B. Că acolo presim, stai puțin să dau recon. Hai în B, că acolo e ceva mișcare. Aoleu, l-am găsit. Îl văd. Mă bucur că vezi. I-am dat critică. M-am căcat pe mine. Vezi? Mai ai tu așa ceva. Aia, artilerie. Dă-i. Dacă vine cu artilerie. Stai că bag eu, uite. Unde-i șobolan? Ok. capture, bă. Dă-l, bă, în spate, în față. Îl vezi? Inamic unde? Micu, inamicul. Nu-l vezi? Nu-l vezi? Acum îl văd. Dar a și ditai tankul blundat. L-am distrus. N-a uite, vezi? Așa poți foarte bine să mori. Sau poți foarte bine să taci. Bă, am nitro la tank sau n-am? Turbo, ceva. Ai, se numește cutie cu fasole. Dacă o activezi pe aia, te-ai dus. Ce pui de face, bă. Mission accomplished, yay! Battle Trophy. Nu. Yes, mamă, ce tare! Na bun, deci avem aici M4A1, tankul, overall de 3.3, îi dau order, locuiesc cu M3 Stuart-ul de căcat, așa, și gata, îs level 2. Acum ce să cercetez mai departe, mergem pe ăsta. Hai să vedem cum arată. Nici ce fain arată, mă. Nici ce fain arată, îmi place. Ești conștient că eu nu pot să văd, nu? Nu, dar ăștia pot să vadă. Care ăștia? Ăștia care se uită. Ce bă, tu filmezi, ce te joci, mă, ești nebun la cap. Și cum să încheiem noi mai bine episodul ăsta decât să facem o luptă cu noul meu tank. Stai să mă uit un pic la ce poate. Viteza maximă 38 pe oră. Aoleu, să vezi să nu te prinde aia cu radarul, că stau după copaci. Eu mă duc direct, nu mai stau, nu mai aștept. Mă, vezi ce tank fain am. Unde ești? Aici am în spatele tău, nu vezi? Și cu tankul e umflat, îmi zici că a tău, săracul, stai la semafor cu el. Hai că prinde și ăsta. Acum merg cu 20 un pic la oră. Aoleu, ai grijă, mă. Tancuri în față. Căcat, m-au descoperit.
Pe unul l-am distrus. Da. Cred că mai vine unul. Oh, mi-a dat la muniție. Nici ce fain se vede totul de aici de sus. Sus, bă! Nebunule. Ăsta nu știe să se ducă sus. Eu acum le dau în gură. Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? Și asta, mă, jucărie. Uite, o să vezi un avion mai mare. Uite, care trage după tine, exact. Se pare că Raul este urmărit de către un avion mult mai mare și mai capabil. Ce? Bă, vezi că te bat. Nu vezi, mă, că nu ești departe de jucărie tu. Dar moare și el? Sau mor numai eu? Stai că mai trage unul după tine. Am văzut. Păi el fiind mai mare, s-ar putea să nu moară. Ok, deci acum pe final de episod am cercetat 7 tancuri din 30 câte mai avem până la Abrams. Asta înseamnă 23% progres. Deci ce să mai spunem? Raul, zi tu ce să mai spunem. Te las pe tine să faci outro-ul. Vă pup, ceau. La bun, prea scurt. Nu uitați, dacă mai vreți episoade cu War Thunder, să apăsați butonul de like, să dați acolo în comentariu și să spuneți că mai vreți. Și ca de obicei, o zi frumoasă mai departe. Și de subscribe. Nu uitați de subscribe. Ok? La bun.